salutare și v-am pregătit la un episod. Deci, să ne voi juca Rivals. Mă scuzați că am dat pauză la joc pentru că n-aveam microfonul pornit. Dar sper să nu vezi acest video, pentru că mi-am luat drum. Probabil unii dintre că Gabi e un prieten de al meu. Sper să nu vadă videoclipul ăsta, că el de obicei se enervează dacă mi-au o armă ca el. Era de drag. Yes! Bun, merda! Foaie! Mai are și level 48. M-am mâncat pe mine, cum să fac, uite așa. Ok, nu trebuie să. Care? Cum? Bă, bă, cu tine, da. Mamă, data asta mai... Mamă, da. Da, nu știu ceva. Ia că da. Da. Wow! Da, da, da. Deci așa facem. Să înțeleg. Deci așa ne jucăm noi, da? Așa. Așa mai trage și cu revolverul care ăla n-are țită din coaie. Coaie și mai avea nouă! Iată că îi dau un cuțit așa, îi dau un cuțit așa și pe îi dau mare headshot. Dacă pot. Pe îi dau mare headshot. Coaie! Mai încerc o dată. Bun, dubla 2. De data asta e lost point need. Cuțit și îmi da pistol. Headshot. Deci ca asta m-am fac. Dau la small grenade. Și caut pe ăsta, mă uit de ori. Să mă caut așa. Hai că i-am dat, hai că i-am dat! Hai! Dai! Cum? Bă, ăsta are revolver, coaie, ăsta are revolver. Ok. Și dacă tot așa faci... Cum să dau și mare? Îți dau smoke. Îți mai dau și cuțit. Am două cuțite. Cât de bun poate să fie? Uai, și mai avea...
Yes! Bun, iau RPG-ul. Dar nu... Așa. Și pa. Ala și bun. Dacă să fie ceva altceva. Ok. Hai să folosim RPG-ul, că nu l-am cumpărat degeaba. Să vedem, face treaba? Eu zic că da. De unde trage? Coai, de unde trage ăsta? Sper că n-are sniper ăsta. Uite la asta. Oh, nu! Mi-a dat mare headshot! No, la toate chestiile pot zic cu asta. Sper că... Gabi, sper că nu vezi videoclipul ăsta. Spun a doua oară. E, da. Dau cu arma asta. Habar n-am. Deci da. Yeah! Ala, deci vezi aici. Deci, mai arunc unul acolo. M-am aruncat în poziție. Și aici. Și se poate că mai ești mare. Du ăsta cu aici. Uite. Uite, de astea faci? Da? Ala aici. Так, сюда почитаем. Ну-ка. Ой, мама, 50. Păi așa jucăm, să înțeleg. Deci așa jucăm, să înțelegem. Așa jucăm. Bine. Bine, dacă așa jucăm. Da, de aici. De ce, doamne? De ce, doamne? Nu te pula mea de sport. Haide, care se mai bagă la un meci? Pare că nu prea aș vrea să fac. Scopul... Ok, nu o să am răbdare ca să fac scopul ăsta chiar astăzi. Na, Heruna. Nu mă bag cu ăla. Hai, să vină altcineva. I want to. What the fuck?
cu acest episod. Sper că v-a plăcut și dacă mai vreți și alte episoade, noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!